Ne aflăm la un templu unde se presupune că e frumos să vezi apusul. N-am apucat să vedem apusul, literalmente orbit de cele mai proaste categorii de turiști cu care te poți intersecta la orice obiectiv turistic. Poporul chinez și poporul rus. Practic o invazie atât de mare încât a blocat soarele și de jos și de sus. Așa, și acum startăm un pic locul. Deci, ăsta e templu. De sus nu e mare lucru de văzut, în principiu câmpuri, copaci, chestii. Probabil era mai interesant acum 1000 de ani când l-au făcut. Cert e că sigur nu aveau chinezi și ruși să le strice plimbarea. Uite, ăștia, gălăgioși ăștia, scuipători ăștia pe jos. Da, în rest totul bine și frumos, toate fetele din Rusia și-au făcut poze cu bot de rață, pe lângă stupă sau ce avea acolo, treaba lor. Sper că nebunesc Ivanii pe Facebook de bucuria lor. În rest, totul bine și frumos în Cambodgia. Ce bine că a venit democrația, că acum poate să vină și băieții ăștia să scuipe pe templele lor. Nu că ne mai bun, dar măcar n-am scuipat, ne-am văzut de treabă și am stat jos și am lăsat pe ăștia să-și facă de ale lor. Vă pupăm, veniți în Cambodgia, dar evitați popoarele astea mai mari.